Bună ziua, lume! Astăzi aș dori să vă prezint un nou server de matching apărut în România. Server Only Game Master, adică toți vor fi gemeni, după cum vedeți. Pentru a beneficia de gradul de Game Master trebuie să vorbiți cu ownerul. Doamne, ne bate granat. Să vedem ce se află aici. Oricum, astea nu o să vă trebuiască la că sunteți Game Master. Deci. Toată lumea gemeni. Pam, pam, pam. Da. După cum vedem, se află și nesimțit pe acest server. Cam asta trebuie să faceți, în rest veți primi tot ce doriți prin ajutorul comenzilor, adică bară i, slash i, 27009, habar n-am ce-o fi, dar acum n-am GM. Și sper că vă place acest server și că o să vă apucați. Trebuie să menționez că nu am primit nicio sumă de bani pentru această promovare. Și dacă v-a plăcut acest videoclip, lăsați un like și un subscribe la canal, pentru că mă motivează să continui ceea ce fac. Pa!